Bună dimineața, în primul rând. Vă spun imediat unde sunt. Înainte de asta, deci, o ploaie mocănească. Sunt pe Bătești. De când am plecat de acasă până aici, ploaie. Aici este o ploaie și mai tare. Plouă. Dar nu asta... Asta mă deranjează, că a mai plouat. Foarte frig. Nici asta nu ai. Ideea e ca să mănânce peștele. Odată ce schimbă, asta e foarte greu să mănânce. A deschis-o de două zile. 50 de lei pe baltă. 4 kg de pește. Bine, că nu este bătut în cuie 4 kg, atâta. Nu. De ce? Sincer să fiu, niciodată nu mi-a zis nimic. Respect regulamentul, nu e nicio problemă, eu întotdeauna să mă distrez. Să văd dacă vă pot arăta caras, ciortan, plătică, în fine. Ce-am mai vrut să vă spun, înainte de a ajunge aici ar fi foarte bine, nu, indicat să dați telefon, este un număr limitat de locuri pe baltă, am înțeles că domnul administrator nu lasă decât un număr limitat de pescari. După cum observați, le-a delimitat locurile, ca să nu mai vină decât un anumit număr. Balta se deschide la ora 8, m-am păcălit și eu, am zis că se deschide mai dimineața, nu, la ora 8 se deschide balta, la ora 8 începe pescuitul. Ce ar mai fi de spus? În fine, voi încerca să prind niște pește. Vedem dacă și reușesc. Nu, scuze. Am înțeles. Nu, domnul Ieremia, n-ai două bețe cum trebuie. Am înțeles să trăiți. Am înțeles, domnul. Bă, îmi trebuie mincioc. Nu, l-am luat, la vierme. Poftim, da. Da. Așa mi-a zis pe el. Să vezi. Eu nu știu că trebuie decât două bețe, nu e nicio problemă, dau la un băț. Frumos că dăm. Uite ciortan cum a venit, Frumos. Frumos, distracție mare. Nu știu ce a făcut, a fost lung, a fost de... Nu am mincioc, dacă mi-a venit o bucată mai referită. Nu știu ce a făcut acolo. S-ar putea să... Pentru că, uite, a trecut administratorul, nu ai voie decât cu două bețe. Nu mă interesează că dau decât cu un singur băț. Am spus de atâtea ori, de ce pun așa undițele? Sunt foarte mulți pescari și doresc ca să nu dea peste mine. Să mai agață, să mai... Vreau să mă distrez, nu, în ideea de... A prinde pește. Vedem cât crește, nu? Carosul foarte frumos. Vedem în continuare. În jur de 4-5 kg. Muzică. Mă distrez. Multă lume, asta e frumos. Să vedem. Nu e cât mai lung.
Vede. Una, două, a treia de aici. Vale, nu l-am văzut pe bază. Poți îmi vine și un ciortan. Trage foarte, foarte fin. Apa este gheață. Aici nu mai ai cu. E generală treaba. Toată lumea trebuie să știe la ce mănâncă, la ce nu mănâncă. Nu vede. Nu mai poate. Sunt și libelule. Un tac în mâna libelule cu toate. După cum știți, pescuiesc în mare majoritate la mămăligă. Niște trăsături foarte ușoare, foarte ușoare, abia o tine. O să vară linia. Am o plută de 0,3, fir de 10. V-am arătat firul de 0,10. Sirena, un fir foarte bun. Vom vedea în continuu. Dau cu fire foarte subțiri din cauza asta nu se trage. În rest, să știți că nu ia. Fir foarte subțire. Rupe, rupe. Dacă mi-a venit ceva mai mare, a rupt. Sigur. Dar mă interesează să tragă, nu? Să stau să mă vrea. Dar fără mincioc pe firul ăsta n-am mincioc, că la mă mașină chină într-o aia. A, văd și cum a venit ciortanul. Poate nu mă credeți. Am luat. Nu știu cât am luat. În rest. Nu? Ia, nu-l tragi. Uite la mine. Vedem. Ce e frumos.
Nu știu că scara așa, dar m-a spus un plan. Bine. Să uită la mine. Foarte, foarte fin. Foarte fin, foarte ușor, îndușit. Extraordinar. De câte ori caut ceva, încă nu găsesc. Vedem mai departe. Ușor. Ușor. Am cam mai subțire gut. Cam așa. Cam așa. Nu am prins. O să mai vă arăt, dar că e idee. Cam asta. Sunt sigur că îmi va veni asta. Sunt sigur că mai veni asta. Vezi distracție. Da, nu mai bine, nici nu ating, abia, abia.
Abia o mișcă. Apa este foarte rece din cauza asta. Foarte, foarte rece. Ce mai fi? De ori am venit numai pe ăsta. Cu blestea de el. Mă distrug de încă pasă. Mami, ciocu. Miros de tot. Greu la nu, foarte, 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 foarte. Ai vândut locul? Gata? L-ai vândut? Cât ai luat? 5 pelete? Lasă că-l dau pe ăsta cu 25, că ăsta e loc care se prinde. Ăsta e, ai văzut ce loc e. Îl dă scump. Auzi. A, uite, a, uite-te! A, uite, mă trimite acasă. Nu mai... 30 de lei. 30 de lei și am plecat. Are COVID. 30 de lei, uite. 30 de lei. Hai, stau puțin și plec. Partida de astăzi s-a terminat. Asta câteva ore, nu pot să stau mult, trebuie să plec la muncă. Am luat hrășuri foarte mult pește, foarte mult. Este o grămadă de pește, în care ați primit, în care ați sănătos. Ca întotdeauna, scăpat de toate. Dar e frumos pentru acest lucru de la peste. Ce aș mai putea să vă spun? Deci, la ora 8, ai voie decât cu două bețe. Îmi cer scuze de pe acum dacă nu vă pot răspunde la comentarii, deoarece plec la muncă și când conduc nu răspund sau mă culc. Întotdeauna o partidă frumoasă. Vă doresc o zi frumoasă și de mâine.
numai bine.